Radiotur. Una dintre cele mai frumoase perioade ale anului pentru orașul Timișoara este primăvara, când pe toate străzile înfloresc magnoliile. Vă invităm așadar în vestul României la o plimbare prin acest oraș multicultural și romantic pentru a-i descoperi atracțiile. Clădiri vechi, muzee, concerte în aer liber, piețe de poveste și un centru istoric unic în România, format din 3 piețe urbane, fiecare reprezentând un alt stil arhitectural. Este o Europă în miniatură, o așezare în care conviețuiesc români, germani, sârbi, maghiari, croați, slovaci și bulgari. Diversitate și cultură, iată trăsăturile care fac din Timișoara destinația ideală pentru iubitorii turismului cultural, spune Lucia Solomon de la Centrul de Informare Turistică. Timișoara este un oraș cu o bogată istorie și cu o bogată cultură. Mulți turiști care ne vizitează sunt impresionați, se deosebește puțin de celelalte orașe din țară care au acea perioadă medievală cu cetăți fortificate. Clădirile pe care le vedem astăzi au apărut mai mult după anul 1700, de aceea cele mai vechi clădiri sunt în stil baroc. De asemenea, turiștii pot admira numeroase clădiri în stil Art Nouveau, ceea ce impresionează prin aceasta Timișoara asemănându-se cu alte mari orașe europene, precum Budapesta și Viena. Este traversat de canalul Bega, care a avut un rol important în dezvoltarea orașului. De-a lungul canalului se înșiruie o serie întreagă de parcuri. Sunt amenajate alei pentru plimbare, astfel încât turiștii pot traversa orașul plimbându-se dintr-un parc în altul, pe jos sau cu bicicleta. Peisaj des întâlnit în Timișoara este decorul de primăvară oferit de magnolii. De câțiva ani, copacii cu flori albe sau roz sunt prezenți în parcurile publice și pe malul Begăi. Arborele de magnolie, adus în România la sfârșitul secolului al XIX-lea, este ușor de recunoscut datorită florilor de mari dimensiuni cu petale bine conturate. Așadar, în plimbarea la pas sau cu bicicleta dintr-un capăt în celălalt al orașului veți putea admira frumoasele flori, însă veți remarca și cât de tânără este așezarea. Lucia Solomon. Timișoara este un oraș tânăr, gândindu-ne că are și 7 universități și învață undeva între 40.000-50.000 de studenți, ceea ce se simte imediat ce începe anul universitar. E multă forfotă pe stradă. Iată, anul acesta a fost renovat centrul vechi al orașului, sunt amenajate străzile pietonale și piețele în care sunt numeroase terase și seara, practic, centrul orașului prinde viață, mai ales în sezonul cald. Sunt numeroși tineri care stau pe aceste terase și savurează atmosfera. Filarmonica întotdeauna are concerte de înaltă ținută și ne bucură cu prezentările ei, dar trebuie să menționăm alături de filarmonică și opera din Timișoara. Trebuie să menționăm cele 3 teatre, Teatrul Român, Teatrul German, Teatrul Maghiar, 3 teatre de stat, de fapt, și numeroase organizații culturale care se implică în viața culturală a orașului. Sunt multe festivaluri organizate pe parcursul anului, unele sunt deja devenite tradiționale, precum Festivalul Plai, Festivalul de Jazz, Timișoara Muzicală, Bega Boulevard, pentru a menționa doar câteva, care îmi vin acum repede în memorie. Și oamenii participă cu drag la toate aceste evenimente, atât localnicii cât și turiștii. Timișoara a intrat în competiția pentru titlul de Capitală Culturală Europeană 2021. Nici nu e de mirare, fiind orașul cu cel mai mare ansamblu de clădiri istorice din România. Dintre cele 15.000 de clădiri din oraș, 13.000 sunt declarate monument istoric. Este primul oraș electrificat stradal din Europa. Aici funcționează cea mai veche fabrică de bere din sud-estul Europei, ridicată la 1718. Este de asemenea singurul oraș din Europa unde sunt 3 teatre de stat în 3 limbi. Mica Vienă, căci așa era denumită Timișoara, și-a recâștigat numele și datorită concertelor. Aici au cântat nume mari precum Johannes Brahms, Bela Bartok, Enescu, Johann Strauss, Liszt. Acum, în 2016, Filarmonica Banatul încearcă să atragă tinerii prin concerte inedite, spune Ioan Coriolan Gârboni, director Filarmonica Banatul. Trebuie coborâtă ștacheta. Nu-i nimănui de folos că noi avem un concert impecabil pentru 100-200 de spectatori într-o sală, prefer un concert mai discutabil, să spunem, datorită condițiilor atmosferice afară, în aer liber și să am 10.000 de spectatori. Pentru că impactul asupra publicului e foarte mare și asupra tineretului. În Timișoara mai există, vreau să vă spun, obiceiul ca să se facă concerte în peșteră în fiecare an, o dată pe an, în luna octombrie. Au venit soliști foarte mari, am avut orchestre mari, inclusiv orchestra regală daneză. Ne aducem cu sacrificii mari și deja este o
tradiție, avem spectatori fideli în fiecare an care vin din Israel, din America, din Canada, din Ungaria, din Austria, vin cu autocare întregi pentru acest concert. Iar dacă petreceți mai mult timp în zonă, puteți încerca să cunoașteți și împrejurimile, spune Lucia Solomon de la Centrul de Informare Turistică. Nu departe de Timișoara se află cramele Recaș, care sunt căutate pentru vinurile bune. La Petrovaselo sunt alte crame care sunt tot în apropierea Timișoarei. Mai e de vizitat stațiunea Buzeaș cu apele ei minerale. Iar mergând puțin mai departe, numeroși turiști vor să ajungă și în munții Banatului, ajungând chiar până la Dunăre, sau preferă să ajungă spre castelul Huniade, deci castelul de la Hunedoara, pe care ei îl cunosc fiind destul de renumit și în străinătate. Timișoara are peste 100 de hoteluri și de pensiuni, totalizând 5300 de locuri de cazare. Trebuie menționat și că Timișoara se află într-o poziție favorabilă, fiind accesibilă ușor și cu mașina, existând acum o autostradă care leagă orașul de restul Europei. Se ajunge ușor cu mașina, dar și cu avionul. Aeroportul de la Timișoara este al doilea ca mărime din țară după București.